Bună, bine v-am regăsit pe nou episod de pe acest canal. Primul joc va fi cu, desigur, cel mai popular joc din acest moment. Se vede care zic eu. Among Us. E cel mai popular și cel mai jucat. Cel mai jucat joc de pe aici. Ok. Sper să mă dea din prima impost. De fapt nu contează. Ok. În acest joc trebuie să faci task-uri. Dacă ești inocent, tu trebuie să faci task-uri. Dacă ești impostor, trebuie să-i omori pe ceilalți. Eu acum nu sunt impostor, sunt inocent. Eu acum va trebui să fac task-uri ca să pot să câștig. De fapt, nu mă cred ăștia să explic că nu am făcut task-uri. Nu știu, după ce zice tu. Uite, yellow e safe, pentru că vezi că trage acolo cu arma aia. Înseamnă că e safe. Ok, yellow e cu alb. Nu uitați. Verde. Deja mi-e frică. Nu se frică de yoga. Adică pe te joci și deodată te trezești că e unul lângă tine. Hai mă, că nu-i suspect. Poate doar să fac și el. După aceea vine la tine, te moară și după aceea ești foarte mică și te spui. Să votezi rost. Ok. Ai. Eu să vot ca să schema să dau skip pentru că n-am nicio dovadă. Habar nu e, eu dau skip. Pentru că eu nu văd pe cineva, chiar dacă n-am acest copil. Deci nu. Dacă apare acolo doar un singur impostor, înseamnă că el a fost. Dar el n-a fost. El era curat ca lacrimă. Că ai văzut cum a tras din lațurile alea, înseamnă că el e bine. Dacă știați că dacă intrați acolo la ala de scanat și se vede că scanați, e safe. Dacă trage din asta se vede animația ce e safe. Și dacă scoate gunoiul pe acolo, înseamnă că tot e safe. Acum așteptăm să votez ăștia doi. WAP și cu noi. Să dureze ceva, dar să voteze într-un final, sper. Hello? Hello? Ok, WAP. Dar ce mai zic acolo? Ăsta urlă pe aici, asta. It's white, we vented. Ok, deci a fost scos roșu, adică ți se pare? Ok, nu era roșu. Cât mai suntem? Noi trei. Pentru că el mă zice pe mine, deci el mă zice pe mine și eu nu sunt, pentru că zice purple. Eu nu sunt. Vedeți? I-am numele alb. Ca lacrimă. Sigur alb, pentru că dacă dă vină pe unul și ăla. Uite, dar nu vreau să votez.
vote, vote. Te rog, votează. Dacă nu eu, mamă, cred că dau aici. Aștepta până... Se pare că până au pierdut ea, s-a blocat jocul și da, nea. Eu suspectam pe Nărplu. În orice caz. Ok, impostorul a plecat. Ce ciudat se vede. Ok, în orice caz. Hai să așteptăm până intrăm. Gata, am intrat. Nu cred. Ce tare. Ok. Tu veniți pe aici. Fac task-uri. Nu asta, pero că uite, se mă cherod. Hello? Eu sunt eu, porta. Hai zi. It's porta. It's blue. Cyan. Nu crezut. Nu cred. Este de tare. Ok, în orice caz, hai să mergem pe aici. Ai ști ce dacă îi poți controla cu vorbe pe oameni. Eu sunt de aici, eu vreau să dau aici. Acum văd că câștig. Vin. Ok. Am rezolvat astea. Okay. Nu l-am mort pentru că și-o dat seama. Ok, mă uit la cameră să văd dacă merg. Că voi mări puțin. Să mă facă suspicios, după ce eu să fac pe el suspicios. Flamingo am uit. Neapărat n-am omorât eu. Ok. A găsit negru. Hai să scriem și noi. V. Unde? Mă refer unde? Security. Ok. Eddie. Cineva suspect? Da, se pare că mi s-a lăguit puțin jocul și da. S-a stricat. Și am ieșit de pe server. Când eram criminal. Impostor mă refer. De ce? Aia nu contează. Ok, hai deodată.
Nu mai pot, nu mai pot, nu mai pot. Hai că da. Revin după ce reușesc cumva să găsesc un server care e bun. Am găsit un server destul de bun. Ok, hai că vreau să mă fac alb cu asta. Ok, eu nu mi-am dat bani în jocul ăsta. Deci vă rog frumos, intrați nume pe server. Am intrat 1, cred că mai intru 2. Sper sunt de 11? Nu, sunt de 10. Am băgat cenzura sound, ok. Și hai să începem, vă rog. Hai că până am intrat pe vreo 7 servere, n-am intrat. Să știi că nu sunt eu. Avem. De ce mă? Ok, ciudat. Uite, mă pot mișca pe aici. Rapid sunt. Ok. Să mă să frumos, gata și tot. Oh, ce sună. Pune. Mie nu mi se pare așa de greu ăsta. Nu m-aș duce la cruz, mi-e frică. Ok. Unde oare? Ok. I don't know, lol. Cum să nu știi? Lol. Adică, am înțeles, eu nu știa. Ok, m-am uitat puțin acolo să văd. Să dau skip. Pentru că n-am nici o dovadă că cineva suspectă. Asta zice că Black e suspect. Dar nu votez pe Black, adică de ce l-aș vota? Pentru că dacă n-am nici măcar unul singur răspuns despre el. Acum așteptăm. Să voteze și Cian, adică albastru schimb. Egalitate între mine? Dar nu sunt impostor. Ciudat. În orice caz, acum vin imediat. O micuță problemă, acum am revenit în sfârșit. Ok, aoleu, îmi dau ochii. Ok. Am blocat puțin jocul. Ce mă joc, nu știu cu ce mă joc, dar complet oameni random. Acum mă joc frumos aici. Ok, gata, am făcut asta. Nu cred. Iarăși mi-a blocat gura cu asta cum așa. Ok, gata. Mă urmărește Lime. Îmi place asta. Ok, în orice caz, am terminat episodul de astăzi. Ăsta a fost mai scurt din cauza că este tare, pentru că primul meu episod e pe acest canal. Și dacă vreți mai multe, vă rog frumos dați-mi like și subscribe. Chiar dacă sunt la început. Pa!